Bună dimineața, drăguții mei, ce faceți? Eu mi-am făcut un nes, sunt la bucătărie. Este atât de frig afară. Azi noapte am înghețat, pur și simplu am înghețat, era atât de frig. În seara aceasta voi scoate păturica pufoasă să ne învelim cu ea pentru că este frig. Spre dimineață cel puțin este foarte frig, însă eu am început să tremur de aseară de când am ațipit. Vlogul a intrat târziu la voi, știu asta. Pe la 12:30 l-am pus la încărcat, doar că am adormit și evident nu s-a încărcat în totalitate. Pe la 1:40 m-am trezit și deja telefonul meu se stinsese, era stins la ora aia, pentru că nu mai aveam baterie. Mi-aduc aminte că aveam 30% când l-am pus eu la încărcat și vă dați seama că până s-a încărcat, se încărcase până la 70. Și când l-am aprins, am văzut atunci că se încărcase până la 70 și norocul meu a fost că nu a luat-o de la capăt, ci s-a încărcat de unde a rămas. Și a fost super pentru că s-a încărcat, cred că pe la un 2 și ceva. S-a încărcat videoclipul pe YouTube. Asta este, v-am spus, va dura multicel până se postează. Asta s-a și întâmplat. Dragilor, vreau să ne apucăm de treabă, mai am de băgat la spălat. Cred că, dar trebuie să cumpăr vanish prima dată. Am de băgat vreo 2 mașini, una cu haine albe și una cu haine colorate, plus pătura de pe pat, plus lenjeria, plus ce mai este. Cred că voi aștepta și voi băga un pic mai târziu la spălat, cel puțin hainele colorate. Pe cele albe le voi băga imediat cum cumpăr vanish. Bun, dragilor, ne auzim un pic mai târziu, dar de fapt aș începe curățenia pentru că Caro s-a trezit pe la un 7, a păpat și s-a pus la somn din nou. Acum nu știu ce face, sper că doarme. Mă duc să verific și dacă doarme ne apucăm de treabă. Ia uitați, dragilor, ce am găsit eu treaz și plângea. Ce e, Caro? Ia zi, m-ai lăsat singură. M-ai lăsat singură, opa, sus. M-ai lăsat singură și ai plecat. Unde te duci? Unde te duci, Caro? Unde mergem? Ce să faci? Ce să faci afară? Stai acolo, Caro. Stai, Caro, că-ți dau după. Hai, deschide gurița. Dragilor, am ajuns acasă și încerc să fac contul de pe televizor
pentru că ne tot ia Carolina telecomanda și unde apasă pe telecomandă nu știm, dar nu mai există canalele. De fiecare dată când ia Carolina telecomanda în mână, ne strică canalele și trebuie să-i dăm reset într-una, să căutăm canalele și trebuie să bag într-una contul. Și de când zic că fac treaba asta e cam o săptămână, pentru că de o săptămână s-a tot chinuit Nicu. Nu, stați că am greșit aici. Unde este? De unde șterg? Acolo sus. Opa, nu. Da, așa. De când tot zic că fac asta de foarte mult timp și mi-am tot uitat și am zis că profit acum și încerc acum să fac treaba asta. Stați că eu mă descurc și vorbind și să și scriu. Am învățat astea din afară, literele și mă descurc. Așa. Carolina este și ea pe acolo, avem o grămadă de treabă. Nu, ce faci, Caro? Ce faci? Și fac televizorul și apoi ne apucăm de treabă. Vedeți, pe șifonier se văd urme pentru că cea mică pune limba, linge oglinda, pune degetele și mereu mi-l strică. Aseară am făcut curat, acum este din nou la loc, am de șters astea ale Carolinei pentru că le tot murdărește, cu ce îi mai dăm noi dulce și trebuiesc șterse. Am văzut că prind foarte mult praf acestea, foarte mult praf. Opa, stați că am apăsat pe altceva. Bravo, bravo mie, o iau de la capăt. Haideți că ne auzim după, da? M-am chinuit cu e-mailul, știți ce am făcut? Am dat direct la codul QR și l-am scanat și am reușit să mă conectez mult mai repede, în câteva secunde m-am și conectat. Și gata, mai stau un picuț. Am aici cafeluța la care și Carolina atentează, dar nu cum să-i dau cafeluță. Mi-o savurez și apoi ne apucăm de treabă. Chiar avem. Vreau să dau pătuțul ei la o parte și cred că acolo a trântit ceva. Da, cred că este ceva acolo, că se și vede, a pus piciorul pe el acum. Trebuie să-i schimbăm așternuturile și să schimbăm și noi aici, să pun pătură, pentru că v-am spus este friguț și noi am înghețat azi noapte și până și Nicu, care stă dezvelit și iarna, a înghețat și el azi noapte. Deci este friguț. Ne apucăm de treabă după. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show
long. Let you walk in my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no secrets. Secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Dragilor, mă apuc să-i dau Carolinei să pape, pentru că este fomiță și vorbim după, bag și telefonul la încărcat, pentru că mai am 30% și s-ar putea să rămân fără. Sper să adoarmă, dar dacă adoarme nu mai putem să facem aici, tocmai diseară facem. Vedem ce și cum, oricum, după ce mănânc, văd ce face și ne apucăm de treabă. I remember when we were staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. My heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want. Baby, can take it on my heart. Yeah, yeah. Give me your love. Yeah, yeah. Call me when you want. Baby, can take it on my heart. Yeah, yeah. Give me your love. Yeah, yeah, yeah. I remember when we were staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want. Baby, can take it on my heart.
Dragilor, am urcat și până în Pepco, am uitat să vă arăt ce am cumpărat. Am luat niște șervețele pentru Halloween, așa, și mi-am luat ceva pentru jurnal, tot pentru luna octombrie. Vreau să mai scriu și în jurnal și voiam să am niște stickere. Mi-am luat pentru haine albe un vanish, am luat o pâinică și am mai luat doi din aceștia cu saci menajeri, 15 la bucată, 35 de litri. Dragilor, eu acum am văzut și am și citit aici că este tatuaj. Le-am desfăcut să văd câte sunt și într-adevăr sunt tatuaje, dar n-are nimic. Vedem noi cum le lipim pe caiet. Cred că tot cu apă am să încerc să le lipesc în jurnal. Vedem. You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked, it's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing on my dreams and you're making me so full, get out of my life. I know what I'm supposed to do. When you're crushing on my dreams and you're making me so full, I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Bright makeup. I know what I'm supposed to do. You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked, it's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing on my dreams and you're making me so full, get out of my life. I know what I'm supposed to do. When you're crushing on my dreams and you're making me so full, I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Dragilor, v-am băgat direct în pungă. Am fost în Pepco și am luat 3 seturi sau 4, nu, 3 seturi din acestea cu umerașe pentru că am nevoie. I-am luat lui Caro o căciuliță, am găsit-o și mi-a plăcut tare mult și am luat-o. Am luat 2 capete din acestea pentru mop și am mai luat pentru intrare un covoraș, imediat vi-l arăt.
Ușor. Ușor, Caro. Caro, hai. Uite aici! Haide că dăm la foc aici! Caro, te văd. Ușor. Caro nu mă prinde, Caro nu mă prinde, nu mă prinde, nu mă prinde, tanan. Nu mă prinzi. Mă prinde, mă prinde, mă prinde, Caro nu mă prinde. Caro nu mă prinde, Caro nu mă prinde, Caro nu mă prinde. Caro, mă prinzi? Mă prind. Caro, mă prinzi? Caro nu mă prinde, Caro nu mă prinde. I'm dreaming in dreams bigger than me, taking my time, giving to me, paint my life into a masterpiece, coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. I'm picking up books to get inside the heads of the ones who happen to life instead of it happening to them. I wonder if I'll make a difference like that, even if it don't happen fast. Bună dimineața, dragilor!
Deja este ora 8 și 27 de minute. Mi-am terminat un film pe Netflix, mai aveam un pic și nu mai m-am uitat la el săptămâna aceasta și am zis să-l termin acum. Am așteptat să se dezghețe cărnița și am zis să-l vizionez acum, să-l termin. Tactici în dragoste se numește și sezonul 1 și sezonul 2 l-am văzut, însă este film. L-am terminat acum, am oprit televizorul și am venit la bucătărie, vreau să mă apuc să gătesc, însă nu am să mai filmez pentru că aș vrea să dedic și vlogul acesta mai mult curățeniei, așa că ne vom auzi direct la curățenie, mă voi apuca întâi aici la bucătărie și apoi voi merge în camera Carolinei, pe hall și în living. Așa vom face și gata, terminăm și ne putem apuca de altceva, de alte videoclipuri de săptămâna viitoare. Vreau să fac niște chifteluțe la cuptor. Știți că nu prea le prăjesc, de fapt nu mai prăjesc de ceva timp mâncare, carne, și prefer să le bag la cuptor sau să le fierb sau să fac orice altceva în afară de prăjit. Și vreau să fac chifteluțe la cuptor. Nu știu dacă voi mai face și un piure pentru Nicu, probabil că voi face. Văd eu. Ne auzim direct la curățenie, momentan nu am ce să vă spun, Nicu doarme, Carolina doarme, s-a trezit pe la 6:35, a păpat și apoi eu am ieșit la bucătărie pe la un 6:50, cam așa am ieșit. Și mi-am făcut o ciocolată caldă, n-am mai avut poftă de Nes, mi-am făcut ciocolată caldă, aveam poftă de aseară, am fost în parc cu Carolina și mă uitam la tonomatele acelea cu cafea și parcă aveam o poftă de ciocolată caldă și am zis lasă că îmi fac în această dimineață și mi-am făcut. Avem și aici de spălat vase, am câteva vase în chiuvetă, avem câte ceva de făcut, chiar avem astăzi. Mai ales curățenia, sper să termin curățenia astăzi, însă nu promit, dar sper să termin, pentru că Nicu este acasă toată ziua, deci cu siguranță voi reuși. Mai am câteva haine de călcat, mai am câteva de pus pe umeraș să le duc la noi în dormitor, am de spălat niște hăinuțe de ale Carolinei să le frec cu veniș, pentru că ieri am fost în parc și i-am dat dres alb. Și din dres alb s-a făcut gri, s-a făcut negru, din cauza murdăriei și trebuie să le spăl. Bun, dragilor, ne auzim la curățenie, eu mă apuc acum să gătesc, v-am spus, nu mai filmez, ne auzim direct la curățenie. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way. No, I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold.
other girls will love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way. No, I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Dragilor, cobor, am uitat să iau din Pepco ieri ceva pentru șifonier, din acelea care miros frumos. Pentru șifonier vreau să iau 2. Trebuie să iau covrici, mi-a zis Nicu să iau covrici. Trebuie să iau pâinica, banane, pomber pentru Carolina. Ce trebuie să mai iau? Nu mai știu. Nu mai știu, mereu mi se întâmplă asta, uit de fiecare dată ce trebuie să iau. De asta am zis să și vă spun, pentru că uit. Ieri am uitat să iau din acelea pentru șifonier. Eu inițial m-am dus pentru umerașe și pentru din acelea pentru șifonier. Însă am venit cu alte chestii și doar cu umerașele și am uitat din acelea pentru șifonier. Ne auzim acasă, dragilor, mai am un pic și ajung la parter. Cam un Pepco, dragilor. Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me. I hope you'll still need me 1,000,000 years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. Let's sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love. It keeps me high, keeps me high. Dragilor, m-am luat cu treabă și am uitat să vă arăt ce am cumpărat din Carrefour. I-am luat lui Caro un loto din acesta cu arahide. I-am luat un pomber cu cașcaval, i-am luat niște sărățele cu cașcaval, i-am luat un loto clasic cu cașcaval, i-am luat un cio din acesta cu peștișori, tot cu cașcaval, îi plac foarte mult cu cașcaval. Am luat banane și pâine. I hope you'll still want me. I hope you'll still need me 1,000,000 years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally.
dragilor, salata mea de varză este gata, a și fermentat și vreau acum să iau o lingură, pentru că aș vrea să punem o lingură de ulei. Pe deasupra. Și acum înfiletăm. I hope you still want me. I hope you still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity.
Dragilor, ne auzim pe la 4, nu este 4? Ba da, 4 și 5 minute. Mă apuc să fac maioneza pentru salata de vinete. Trebuie să iau gălbenușul, trebuie să iau un nou proaspăt din frigider. Eu am să încerc să editez după ce îmi fac salata, pentru că mi-am terminat curățenia, am terminat și în living, n-am mai filmat. Am strâns foarte mult material, am băgat la editat tot materialul pe care l-am strâns azi și am strâns foarte mult. Diseară vom merge cu Caro, de fapt pe la 5:30 vom pleca cu Caro la pădure. Voi mai filma un pic și de acolo și apoi voi posta. Însă nu voi termina de editat, așa că voi edita după ce venim de la pădure, cum trebuie și voi posta. Asta voiam să vă spun, că noi o să ne auzim de mâine, doar că o să ne auzim cu alt conținut. Aș vrea să facem și altceva în afară de curățenie, vedem ce facem. Mâine este vineri, vedem mâine ce facem. Încă nu m-am gândit, dar vedem ce și cum. Oricum trebuie să gătesc mâine, vom găti, vedem ce mai facem. Bun, dragilor, ne auzim la pădure. Nu alunești, Caro? Opa! Hai, Caro! Bau! Ce faci acolo, Caro? Ne dăm în leagăn, Caro? Dragilor, ne auzim la ora 9:22, doar că eu nu mai pot de somn. Nu știu ce m-a luat în timp ce editam, m-a luat un somn de nedescris și acum, imediat, după ce încarc și filmulețul acesta scurt cu finalul vlogului, am să-l descarc și cred că mă pun la somn, sper să nu adorm și din nou să ajungă vlogul la voi la 2-3 dimineața. Sper din suflet să nu adorm, doar că am ațipit de câteva ori în momentul în care editam adineauri. Sper să nu mai pățesc asta, sper să-mi revin. Și asta voiam să vă spun, că eu închei vlogul aici, dragilor, și de mâine am să mă apuc de alte lucruri. Încă nu m-am gândit exact dacă mai fac vlog. Vedem, pentru că am 1000 de gânduri, am 1000 de idei, îmi vin o grămadă de idei în cap. Vedem ce și cum. Mâine de dimineață, cum mă trezesc și decid mâine. Bun, drăguții mei, ne auzim de mâine, vă pup și vă îmbrățișez. Noapte bună!